Astăzi voi face mâncare de praz cu măsline și pulpe de pui. Pentru această mâncare avem nevoie de 300 de grame ceapă tocată, 3 căței de usturoi, 100 de ml ulei, 100 de grame de pastă de tomate, 200 de grame de măsline, o legătură de mărar, un pahar de vin alb. Eu am cumpărat 1,5 kg de praz, dar după ce l-am curățat am rămas cu 900 de grame. 3 pulpe de pui, boia dulce. Prazul curățat îl tăiem rondele de 3-4 cm. Măslinele le dăm o dată în clocot pentru a nu se negri sosul. Adăugăm 100 de ml de ulei și îl lăsăm la încins. Ceapa o rumenim la foc mic până devine aurie. Adăugăm pulpele de pui și usturoiul tocat și le prăjim până capătă o culoare aurie. Punem și prazul, piperul, boia dulce și puțină sare. Le lăsăm să se înăbușe pentru 10-15 minute până se înmoaie prazul. Adăugăm un pahar de apă și bulionul și îl lăsăm să fiarbă pentru 30 de minute. Adăugăm măslinele pe care le-am opărit în prealabil. Punem zeama de lămâie sau paharul de vin. Eu prefer să folosesc vin. Și mai lăsăm la fiert pentru 10 minute.
Se condimentează cu piper și sare, oprim focul și adăugăm mărarul. Poftă bună! Pentru alte rețete vă aștept să vă abonați pe canalul meu.